Salutare YouTube, eu sunt Nosferatu și azi facem un 7 Days to Die. Țigani! Horda țiganilor! Da, așa se cheamă și această lume. Ne-am regăsit cu un nou joc super fain. Versiunea este de 7.6. Nu mă întrebați cum a făcut rozea. Lasă link în descriere pentru joc. Poate vor să joace. Dacă vor să joace, un coment și la următorul episod o să punem. Hunting rifle! Ai nația ta. Bă, am sniper! Să-mi dai și mie arme. Aha. Hai că eu sunt aproape la intrarea în oraș. Bine, stai să mă uit. Da, aproape ești. Cuțit! Asta-mi trebuia, ta. Așa, stai să-mi pun asta. Am 3 hunting rifle. Îți dau un hunting rifle, bine? Oh, Un cum se 4 hunting rifle-uri am. dăm două. Ula. Bună zi, descarcă jocul, eu dorm. Da. Ali, care a fost în episodul la Minecraft Hunter Games. Ce am fost? Ei, tu mai pe la urmă. Vomicelul. A, l-ai văzut? Țăgani! Dita hoarda în oraș aici. Eu. Cine blueră? Help me! Stai, că din greșeală am luat un scaun. Stai, Hai, vin câinii! Vin mai danijă! Niet. Unde-s, bă? Hai da, băiatule. Hai după mine, că unde? Hai da. Bă, unde ești? Bă, am uitat să-mi schimb numele, băga mea. Da. Am sărit de la geam. În nația ta, vino și dă-mi armă. Da, mă. Putut! Unde? Mă, Hai dura. mars! Atât de... Cine e aici? Mart. Unde? Story in my life. Uite, da, două hunting rifle-uri. Și ia și glonț. Unde-s? Le-ai luat? Stai. Le-am aruncat, da. Le-ai luat? Da. Oh! Bă, camera! Bam! Plin. Așa, hai. Bam! Oh. Ușor, nene. Da, stai că s-a pus. Camera, stai că s-a pus. Nu astăzi! Nu vomita. Nu. Bam! Făr! Da! Stai. Ai, faci cap. Două... O țigancă. Hai cu mine, știu undeva unde sunt multe... Țiganci! Ei, I-am dat flegma. I-am dat o flegmă în trițuță. Șuperit. îți dispută fragment, gură ți lasă însărcinat. De unde ai auzit asta? De la cineva. Îi de la subconștientul lui pervers. Nu sper că... Oh, era dat un topor, un pistol. Nu-i ba, eu mă duc undeva unde Hai mai să multe arme. descarcă și mie și intră Uite, în deja am grafă. găsit un pistol, niște shotgun, Am luat și eu de shotgun, două. cartușii alea, nu-ți plan. Da? Ba nu-s gloanțe. Așa știu că s-a pus. Vrei să călătorim shotgun? O, mă, să aud întrerupt. La mine sau la tine? Țigani! Curător! Mă duc direct la sine. Oh! Băi, adică avea unul dintre voi. Adio, Will. Am luat eu safe-ul.
Sunam la 3. Care de câini, de faptul că mecanez. Mi-a lăs pistoalele aici. Ah! Încă 40 de minute. Hai să fac inventarul. Deci, asta așa. Asta așa. Țăgani! Ai topor? Dă, Hai după mine, că că eu mă biși. Hai că avem destule arme. What? Tu v-ați oprit aia, vedere. Hai după mine. Stai, mă. Cine are la pulă? Să pun niște apă. Este lol. Încă 40 de minute. Băi, dacă bei apă, acum nu-ți mai dă viteză. Da, știu, îți scadi. Mhm. E o apă mai nașpa. Îți dă stamina, îți scadi... Nu-ți dă stamina, îți dă de-astea Apă. apă, dar îți scadi stamina. Da. Vitamina C? Vitamina C are. Și cu asta e. Nu știu. Am plictisit mănânc cartul ce de aici. Chili, am găsit chili. Shotgun! Uite, și eu nu pot să Hai lemn, lasă lemnul, că ăsta nu-i bun lemnul ăsta. Satana, carton! Ei, vezi că mi-au copyright. Ei. Dacă fac la atâtea canale. Oh. Și dacă o fac la atâtea. Da. David, când pui episodul ăla de Hunger Games? Văd. Băi, cineva m-a împușcat. E mâncat, e mâncat cumva să Adică, toxii, jale. te-am pușcat, mă, nu Eu sunt aproape mort. Da. Da. Băi, dădeam eu o leacă în pământ. Am dat o leacă în pământ și mi-au scurs viața o grămadă. Că voi auzit? Nu da. Dar amuzant. Căprioare, căprioare. Bună. Bă, n-am dat headshot. Băi, vezi că vine Sara. Uite, vine un câine, vine un câine. Oh, băi. Băi. Ce ne-a turut ăstii? Nu are placare și rude. Da! Bă, vezi că dacă iei carnea, îți simți mirosul zombie și atragi zombie. Mănânci carne. Bă, dar ce zombie au băgat ăștia, băgameș. Alo? Bă, închide videoclipul că faci copyright. Băi. Ce faci? Băi. Da. Ce? Bă, vezi că îmi iau copyright pe internet. De nu, Cine asculta muzică? Eu. eu nu. De nu, îmi dai în winner? A? Îmi dai 7 days să dai în winner? Da, Cum? vrei să ți-l pui? Da, hai. Hai că mai jucăm ăsta deja. Bine, Eu îi dau cu osul, ia mă. David. Dar dă-mi pe calculator pe celălalt, nu pe contul ăsta. Nu înțeleg. Nu-mi da ăsta. Da. Oi, Dani, vezi că ți-am trimis cererii de prieteni. Ce? Ți-am trimis cererii. Bă, dar ce mor ăștia? Steche. Așa, gata, Oho! Oi, dar să sunt un mega. Bă, Dita, i-ai pus în fugă, sper, nu? Da, normal. Da, Are să sunt un mega. da. Când trimis tot ăsta. Hai, băiatule. Headshot. Headshot. Apă. Apă de zombie, pistol. Ale. Băi, triză de la... De triză la... Oho, câta mâncare. Am găsit painkillers. Da. Nu am painkiller. Furăm canapeaua. Eu am un os.
Eu le dau cu osul. Ohoho, cât timp durează. Mie mi-a durat 3 minute. Da, dar eu îl dau... Nu era. Bă, gata! Urmă, marș! Am găsit o bâtă de lemn. Băi, 13 ori. Da, știu, așa durează. din oportună. Dacă mai sunt 3 Am găsit un nou și l-am mâncat. Dar de unde? Băi, cică, mi-a arătat un craniu. Bă, țăcanii, de ce ai furat din Iutan? Ne, nu găsești decât o... Mi-a dat o bâtă de lemn. Oi, bun. Da, ar trebui să ne baricadăm undeva. Da, mergem tot înainte. Arată mașină, n-ai luat. Ce vă învins, mi-o duc cu după apă de astea. Și... Ui, Bă, al dracu. Eu mai am un glonț de shotgun. dă mie cartuș shotgun dacă n-ai nevoie. Băi, eu mai am un glonț atâta. Aha, eu am 6. Și am shotgun încărcat. Stai că eu... De acum iau Băi, lemn. ține-mi un cover, o leacă. Bine. Până îmi pun eu un pistol. Gata. De acum iau lemn. Cu lopat. Băi, trebuie să-mi dai la fructe. Dacă vrei să iei lemn și n-ai topor și ai doar o lopată, Dispar sub. de sub și îți scade lemn. E ca un fel de timber mod aici. Da, eu ți-am arătat asta doar. Mama, asta am văzut într-un video. Dar nu mai zic discuții la nimic. Oi, câța zombie. Hunted. Uite, vezi? Stai, că te râși omarul cu pumnul sau cu chip dacă ai. Am pistol. A, de acum omoară pistolul, că deja ne simt. Pe mine un detected. Pe mine mă detectează deja. Play? Oh, play. Hunted. Adică, Bam. Dar nu, ți-o dau anulează, că până se carcă aici... păi, dă cât dau site-ul, apăr mă leacă, că... Dar nu, după aceea am de... Bă, ce ați vede finalul meu și nu vreau. Nu dă site-ul, nu descarc. Bă, what? Mi s-a blocat tot. Oi, Dan. Nu, mă, se pare. Băi, mi s-a blocat pentru câteva secunde. Cred că Oh, pot. Dita Hoarda. Hai, Daniel! E puțin, mă, că eu cu Sărban am avut mai mult zombie. Băi, dar te bagi în fața mea și ratezi glanțile. A, bă, serios, am folosit un glonț din cauza ta, degeaba. Și eu am folosit 3 din cauza ta. Da, Bă, da, dar ce-s cu ăștia lanți noi? speciale. Văd zombi din ăștia noi, care arată urât. Da, știu, Born Fixing. Ăsta a fost deștept, a murit cu o carte în mână. Dumnezeu să le ierti. Poate Biblia. Băi, un țânțar, un țânțar. Țânțar, bă, e ca un fel de muscu mai... Bă, s-a spawnat un zombie dintr-o dată. Băi, omoară țânțarul. Burn de ăla. Mamă! Unde gâza aia? O aud Da, acum. ca! Bă, gâțaș! Ce dracu? A, unde erai? Hai. Bă, că dau cu shotgun-ul odată. Da. Noroc că am armă albă. Eram mort. Asta e. Dar mulți zombie văd. Ce mai? Mă! Băi, mor aici, mă, mor. Eu nu. Băi, omoară gâza aia dacă poți. Sau Undeva pe aici. Văd. Oi, Dita Hoarda care e pe lângă noi. Un câine. Oi! Băi! M-am iubit. Oh!
mine, nu te speria, l-am urât. Nu dispera. Eu mă spări de gâza aia. Opa, mă, că nu Cum o văd, mă? Poate, curul meu, fugi înainte! Fugi! Eu ți-am zis. Mai Daniel, tu drac! Așa ca să te. Și nu mai am gloanță. Eu mai am! Stai că am văzut gâza. Omoară că mă spări. Ai căutat aici? Nu, am căutat în mașină. Bă, Hai că am găsit ceva mâncare aici. hai, ținem cover 5 secunde. Ia, păr, hai, du-te și cac la viceu. Unde plecam Hai, noi scar aici? și apă. Oh, da. Oh, da. Ha, curile noastre o să fie încălzite. Da, așa stau, că mai găsit ceva. Aș putea să repar. Hai. Nu mai sta, vin în coace și că e deja nebunea. Iau eu mașina asta, tu ia acolo Da, rucsac. n-am găsit mica. Scree metal 1. Băi, o să mergem în... Sunt niște clădiri în fața noastră. O Am să văzut. stăm aici. O să poposim. Stai că e un Zombie. zombie. Un zombie, stai pe cătărălă. Vai, Stai pe cătărălă. stau. Stai Ce că am l-am văzut. găsit? Ce am găsit? O lopată. Băi, sunt 4 zombie. Știu. Îl iau eu pe ăsta la alt. Spar mi să ăla e un câini. E un câini. Zombie? Câinele zombie atacă. Bă, gata, s-a prins. Stai, am omorât pe unul. Deși Mai e unul, dar pe mine nu m-a detectat. Băga mea! acum da. Gata, corect. Nu trage pistol, că trage pistol. Atrage zombie. Wow, apă! Ai nevoie de apă? Părminte. Nu, cam. Pe apă, Da. Dinky. Eu Băi, am. dacă stai pe loc îți dă apa. Trage în stil cu boc. Am un pistol stricat. N-am nevoie de apă acum. Asta e. Nu Oh, iese. forset. Bă, cred că nu vrei să stăm aici? Să poposim. Până îl trimite în cremator. Dar nu vrei să stăm? Băi, știu eu unde să mergem. Unde este rocket launcher? Hai. Iau eu pe ăștia, tu iau pe casa din dreapta. Hai, da, vă nu. Aici sunt câini, nu. Intru eu în casă. Câini. Zăvri. Câini? Zăvri. Și bă. L-am văzut. Băi, Nu mai un vorbește, zombie în da. casă. Mai mult. Nu are zombie în casă, voi doi aveți. Oho! Doi câini la care vânează căpioară. Ce fain. O, cred că o puti căpioara aia. De ce ți-ar face? Ba nu mă, aici sunt căpioare, deci dacă vrei să venim... Bă, pe aici. Vino în casă, mă. Bă, ăsta are căpioare înăuntru. Are o căpioară. Vino mă rapid în casă. Bine. Dar mă întreb cum vopsești lemnul ăsta. Stai că e un zombie pe lângă casă. Wow, intru zombie în casă. Stai că verific zona. Îs în Wow, casă. wow, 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 wow! Wow, ai intrat unul prin căpărie. Știu. Omor eu. Hai că zona e liberă până acum. Dar aici nu este ușă. Ba da. Păi... Unde? E acolo. Dar nu vrei să intrăm mai Daniel. O, de fapt, să intrăm mai Daniel. Nu sunt mai danez de roleplay, dar nu mă pot. Băi, taci acolo. Adică, Ce schemă că nu prea are prost ăsta. Ia, ghiseri cam ade. Aici e ușa, mă. Mamă! Da! Am găsit cuțit.
poți să mi-l repar. 4, afară, 3. Far din gence. Am ieșit afară din închisoare. Dar ce face? Bă, wow. Aha. Bă, nu mai stai, nu mai zi nimic. Stai, mai caut prin casă. Așa. Nu pune multe torțe, că atrage atenția. Ma una. Vai, ce-am găsit? O, o pălărie de cowboy! Oh, boy. Bă, îmi vezi pălăria? La pălărie? Bă, vino încoa, unde ești? Așa. Ia uite ce-am. Ia uite. Nu, ce s-a pus pe Hai la banche? lumină, hai la lumină, hai, dacă mai ești șmecher, hai la lumină. Mă vezi? Nu, ce s-a pus pe baghet? Băi, un zombie sus. Bă, nu mai zi nimic de serios. S-o adăugat biciclete la vânzare. Bă, nu mai zi nimic de serios. Ei, pu. Bă, erau doi zombii la etaj. Bă, vrei lanternă? Dă o lanternă, da. Da, ia de aici, moca. E de aici că n-ai servit. Băi! Ce se fac? Ia, bă, înțeleagă! Bă, ce-am făcut? Înțeleagă! Unde ești? Putea, îți place? Unde ești? Aici! Nu vezi lumina? A, lanterna, ai aruncat-o pe jos, da. Da, și nu luminează? Nu. Hai, mă. Bă, dar cum a prins lanterna? Că la mine nu merge. Fie? E fă. Da. Ia să vedem ce mai avem noi prin inventar. Am o leacă de mâncare, am nevoie. Eu am o grămadă, dar n-am ce să fac cu ea. Hai să mănânc. Dacă tu- Băi, vrei un trofeu? Na, am găsit și eu, dar nu vreau. Am Firex. Ia, pistolul ăsta are glonț. N-are. Ai mă. nevoie de pistol, că eu am trei pistoale. Eu am două, dar n-am glonțe. Eu am 97 de gloanțe. Dă-mi și mie. Bă, mama, dar ai un pistol stricat? Aproape stricat? Nu, am aproape reparate. A, băga mea, și eu am trei pistoale, dar sunt pline, adică nu stricate și nu... Painkiller! La subsol. Uite, coboră jos. Da. Nu? Bă, zici că e outlast ăsta. Am, da. Lanterna. Bă, dar nu prea sunt foarte mult strică. Dă-mi glonț, mă. Eu am hunting rifle-ul. A, dar Și mai am ai 39. gloanțe? 39. 54. Bun. Două Nu mai ai fapte gloanțe de de hunting rifle. Hă? Ți le-am dat eu. Tu mi-ai dat puțini. Gloanțe. Da. 37 de gloanțe sau cât ți-am dat. E puțin. Eu aveam 50, aproape. Ești, se par puțin. Băi, dar acum e serverul ăsta.